Salutare lumea! Să încercăm Red Ball 4. Hai să începem. Nu știu. Asta să ai bun. E un joc. Nu știu. O să mai încercăm jocuri. Ceva gen. Ok. Copa. Ok. Ce mutăm. Ok. Bă. Ce drept am împingere destul de mult. Și cum e atât de forțos. Uite asta de... nu mai. Destul fac. Ok. Pam. Bun. De ce n-ai duce aici și bun, hai că. Bun, e destul de easy la început. Mamă, și cum se schimbă. Nu, o vreau. La limită. Ia stai tu acolo. Bam. Mam. Opa, ce e frumos am să uit acolo. Ok. Bam. Bun. Dacă vă place, uitați să apăsați și butonul de like. Pare să aude ceva pe fundal. Vreau. Haide. Ok. Bam. Ce să fac eu la asta? Dă bolovan peste el. Ok. Rebus, bolovan. Bam. Mamă, ce se bucură. What the fuck? Stai peste bolovan, nu merge. Hai, Red Ball. Cred că o să stai pe bolovan. Și cred că asta e ideea. Opa. Hai. Ok, bun. Hai că bine. Hopa, hai. Ok. Vreau. Hai că vreau. Ok. A fost easy. Bam, nu știu ce se întâmplă dacă te nimerește. Fac și n-am știut. Trebuie să mergem până aici și... Hai să vedem. Level 4. Bă... Nu cred că pot să iau pe aia. Trebuie să dau căruța asta. Cred că pot să dau pe aia. Ok, este asta. Și dă căruța asta. Ok. Într-un fel își spune ce ar trebui să fac. Să faci așa. Fac. M-am trecut de chestia. Și acum ce? Acum ce? Ușit. Și ce să fac eu? Nu, să dau pe tipul ăsta. Hai bă, stări. Bam. Mamă, lasă uita. Acum mergem în cutia asta. Vedem? Da. Mamă, ce fotă împinge. Hai boss, cutia. E mic boost acolo. Dar din cauza lui nu pot. Oh my god. Mică atenție. Cred că trebuie să dau restart. Ok, nu vă supărați pe mine, dar trebuie să dau restart level. Nu puteam din cauza la mica atenție. Mamă, găsesc asta. Nu cred că trebuie să iei neapărat steaua, bă. Ok. Și de asta tot. Dar nu vă supărați pe mine, bun. Ok, bine că pot să controlez în aer, că ar fi fost. Ok, acum. Nu mai lăsăm atenția aia acolo, deja. Nu mai luăm. Ia, te dau pe tine. Bă.
Un bine. E că nu. Ia. Și am văzut. Bun. Bă. Ok. Hai că putem. Hai că pot să ies bar bun. Bun. Bun, cam acesta a fost și episodul de astăzi.